Da. Câte kilograme ai slăbit și în cât timp, acum recent? Și cum? Nu știu când vei difuza emisiunea, dar cel puțin până la ora la care facem interviul, aproape 10 kg. În cât timp? În 3 luni. 2 luni jumătate. Păi da, dar mai serios te-ai ținut De vreo într-o lună. lună? Da. Într-o lună. Da, într-o lună. Zi-ne rețeta. Foame. Numele telespectatorilor. Foamea, nu există altă rețetă. Nu există altă rețetă. Este singura rețetă care te ajută să slăbești. Ciugulealea, dacă mai vreți, este iară o rețetă. Ciugulealea, te păcălești că mănânci. Iei câteva înghițituri, 2 măsline, ți-e foame, iei o măslină, o roșie, mai e o bucățică de brânză, dar atâta la un moment dat. Să precizăm. Nu mi-am permis nici măcar o masă întreagă. O jumătate de ciorbă, fără pâine, deci fără carbohidrați, am renunțat complet la carbohidrați, nu cartofi, nu paste. Asta este soluția. Foamea, atunci când corpul nostru nu primește nimic, când are mare nevoie de nutrienți, ei bine nu. Eu am rezultate cu oamenii, foarte bune rezultate, cu un plan alimentar care este foarte bogat în nutrienți. Trebuie să mâncăm proteine de calitate, carbohidrați, nu trebuie să excludem carbohidrații, trebuie să mâncăm legume din plin ca să avem vitamine, minerale, fibre și bineînțeles trebuie să consumăm grăsimi sănătoase în cantități suficiente. Deci nu foamea este soluția pentru a slăbi în mod corect, pentru că dacă vei face foamea vei pierde din masa musculară și mai puțin din grăsime, ci soluția este un plan de nutriție echilibrat pe care poți să-l susții pe termen lung, să devină un stil de viață și atunci nu numai că vei slăbi, te vei remodela, nu vei pierde din masa musculară, dar vei putea să-ți menții greutatea pe termen lung.